Mâinile mele, Doamne, și mâinile Tale. Doamne, Tu ne-ai spus, lăsați copilașii să vină la mine. Doamne, o aduc pe Sofia Miriam înaintea Ta. O aduc pe brațele Tale, Iisuse. Te rog în numele Tău, păzește-o. Amin, Doamne. Te rog în numele Tău, ocrotește-o. Chem numele Tău peste ea. Amin. Chem binecuvântarea Ta peste ea. Doamne, fă să fiu un copil binecuvântat de Tine. Doamne, Dumnezeul meu, scrie numele în cartea vieții. Doamne, mă rog pentru capul ei. Aleluia. Te rog frumos să-i dai o minte înțeleaptă, pricepută, să gândească, Doamne, după voia Ta, să aibă minte iscusită, Tată iubit din cerul. Amin, amin. Și oamenii să se mire, Doamne, de copilul acesta. Doamne, mă rog pentru ochii ei, ca ea să privească în legile Tale, să privească la Tine, Doamne, când o crește mare. Ținta ei să fie la Tine. Binecuvintează gurița ei. Fă ca ea să Te laude pe Tine, Doamne. Să Te vestească pe Tine, Iisuse. Binecuvintează mânuțele ei. Doamne, fă ca întotdeauna să-și întindă mâna la cei săraci. Fă ca întotdeauna, Doamne Iisuse, să știe să facă binele. Doamne, Te rog în numele Tău, binecuvintează piciorușele ei. Când o crește mare, Doamne, să alergi în casa Ta, în cortul Tău și să facă voia Ta. Doamne, binecuvintează tot trupul ei. Fă să fie un copil ocrotit și binecuvântat. Păzește-l de boale. Păzește-o, Doamne, de foc. Păzește-o de accidente, Doamne! Amin! Te rog în numele Tău ca binecuvântarea și îndurarea Ta să fie peste ea. Amin, Doamne! Numele Tău să fie slăvit. Amin! Numele Tău să fie binecuvântat. Amin! Elibera da sharamana covernaie. Elito sharamana canado segnaie. Păzește-o de boale, păzește-o de orice rău. Chem prezența Ta, chem numele Tău peste ea. Elibera do sharamana kenada se globia. Ecnobi sharamana kenada se gobermana kelobia. Îți mulțumesc că și Tu ai binecuvântat-o. Îți mulțumesc că și mâna Ta este peste ea. Îți mulțumesc că și Tu i-ai scris numele în cartea vieții. Și cred că va fi un copil binecuvântat de Tine. Binecuvintează, Doamne, și părinții ei. Te rog în numele Tău să-i păzești, să-i ocrotești. Doamne, Te rog să le dai înțelepciune, să le dai putere, să o crească în frica și în temerea Ta, Doamne. Pentru totul, Doamne, inima mea Te preamărește pe Tine, Tată, Fiule și Duhule Sfinte, de acum și până în veci de veci. Amin, amin. Sora Maria, mama fetiței, să-i mulțumească Domnul. Venim să-ți mulțumim pentru dragostea și binecuvântarea Ta. Venim să-ți mulțumim, Doamne, pentru binecuvântarea care ne-ai dăruit. Aleluia! Nu avem merite înaintea Ta, Tată Sfânt. Meritele sunt toate a Tale, Doamne. Te rog să ne întărești și să ne dai putere, Doamne. Să ne creștem în frică și în temere de Tine, Doamne. Să ne învățăm cuvântul Tău, preot zavrurius. Te lăudăm și Te binecuvântăm, Tată iubit din cer. Îți mulțumim, Doamne, că ești atât de bun cu noi. Nu-ți merităm dragostea și iubirea Ta, Doamne. Te rog să rămâi în continuare prezent. Te rog să rămâi în continuare la lucru. Lasă binecuvântarea Ta în continuare, Doamne. Îți glorificăm și îți binecuvântăm numele Tău de Tată. Amin. Amin. Amin.